Last evening, we talked for a few minutes about the value of making good choices. Seara trecută am discutat câteva lucruri despre importanța de a face alegeri bune. And this morning and this evening, we're going to continue with that same theme. Și acum și în ocazia viitoare vom continua această temă. Have you ever noticed that as some people age, their functional capacity diminishes slowly? Ați observat că pe măsură ce omul înaintează în vârstă, parcă îi scad capacitățile vitale? And yet there are other people that live to a good age and then suddenly they decline and die. Și în alte situații sunt oameni care trăiesc până la vârstă înaintată mult și deodată se prăbușesc capacitățile vitale. I had a friend who was still driving her car at 93 years old. Aveam o cunoștință, o doamnă care la 93 de ani încă conducea mașina. She drove herself to church, Mergea la biserică and 5 days later, she had a stroke and died. și după acea întâlnire în biserică, la 5 zile a avut un accident vascular și a murit. Everybody thought she was in the peak of health. Toate funcțiile vitale erau la parametri normali, But she was 93 years old. dar era de 93 de ani. God gave her a wonderful life. Dumnezeu i-a dat o viață binecuvântată. That's not really a bad way to go. Nu este oare drumul pe care noi ar trebui să mergem? A few years ago, Câțiva ani în urmă, a group of scientists did a very interesting study. niște savanți au făcut un studiu foarte interesant. They followed over 200,000 people for more than 10 years. Și anume un studiu de mai mult de 10 ani în care au urmărit evoluția peste 2000 de persoane. About one half were in a group that did not have healthy lifestyle habits. Cam jumătate erau dintre cei care nu au avut un stil de viață sănătos, They called it a high-risk lifestyle. care se numea un stil de viață de înalt risc. Those people smoked cigarettes. Aceia fumau, They were inactive, erau sedentari and they were overweight. și erau obezi. And when they looked at their lives basically from birth, they didn't begin at birth, but they extrapolated, they estimated what it was like. Și când au căutat să facă graficul vieții lor, pornind aproximativ de la naștere, And they looked at their functional capacity, și au urmărit capacitățile funcționale, and they found that this was the line that represented their lives. au dobândit această linie grafică în declin constant. They then took the other group of people, Și au urmărit acum un al doilea grup de oameni, and they had a healthy lifestyle or a low-risk lifestyle. care avuseseră în viață un stil de viață sănătos cu risc mic. They didn't smoke, Nu fumau, they exercised făceau faithfully, mișcare and they were not overweight. și nu erau obezi. And they looked at the same functional capacity. Și partea interesantă este că aveau aceleași capacități funcționale ca și primii, And look at what it looks like. doar că graficul vieții lor diferea fundamental. Au mers drept cu o cădere bruscă. They had many years of high function, Mulți ani și-au păstrat capacitățile la parametri înalți. and then they went down quickly. Și sfârșitul s-a produs brusc. The choices that you and I make not only influence the length of our lives, Alegerile pe care le facem nu doar că influențează
speranța de viață, durata anilor, but the quality of our lives as well. ci calitatea anilor pe care îi trăim. Now, which kind of lifestyle would you like to have? Care tip de stil de viață ați alege? I would prefer to square off my life. Aș prefera să duc drept până în momentul final. These scientists also said, well, these people who had the high-risk lifestyle, they were reasonably functional for a portion of their lives. Cei care au avut un stil de viață de înalt risc, nesănătos, n-au avut capacitățile toată viața, ci doar o perioadă. But there came a point where they needed help. Dar au ajuns într-un punct în care au avut nevoie de sprijin, de suport, de ajutor. They were alive, but they Erau could no vii, longer function dar nu mai well. erau funcționali. And they called this a period of impaired survival. Și au numit, este o modalitate dificilă de supraviețuire. The choices you and I make a big difference in our lives. Alegerile pe care le faceți vor avea un mare impact asupra vieții voastre. When you think about your choices, Acum gândiți-vă la ce facem noi. are they supporting a squared off life? Merg oare pe linia performanțelor înalte până la capăt? Or are they contributing to that period of impaired survival? Sau ne târâm apoi într-o supraviețuire chinuită? May God give each of you strength to live the kind of lifestyle that He would have you live. Dumnezeu să vă binecuvinteze cu înțelepciunea de a trăi acel stil de viață care să merite și care e după voia lui Dumnezeu. He wants His people to have a squared off life. El dorește ca să avem performanțe înalte cu un sfârșit perpendicular. God bless you. Dumnezeu să vă binecuvinteze.